Bă, nu prea văd cu asta. Hai, mine, vină încoace, mă, mine, nu mă iei pe mine. Hai, mă, că-s frumos ca lacrima. Să bună! Nu să bună! Mai bun! Vezi că acolo be cu Goghe. Hai, mă, că lasă să cerem ceva pe el. E urât, e urât. Hai, mă, că am alta, mă, Alta! alta, mă, o luăm și pe asta. Nu luați, mă, că e a mea, mă, lăsați-o, mă. Asta o luăm și pe asta. O luăm, hai că o luăm. Asta o luăm. Mai aveți? E cam mică, dar... Ca micuță! E cam mică, dar... Peste câțiva ani... Partener! E numai bună. Bă, cred că semănăm de puilați pe noi, nu? Nu, pe tine nu, numai pe ea. Amic, gata. Amic, o luăm. Bune, plătiți și eu, haide, dați banii, haide, dacă vreți. Mică, dar când crește! Bă, Când crește, numai bună. Uite cum crește, uite, a crescut, vedeți? Da, mai docă. Mai căutați! Dar nu. Mai căutăm, bă, ce să căutați, bă? Căutați că trebuie să mai găsiți pe acolo una. Una, mă, Aia ce mai noastră, găsiți? nu, cât e până când e a noastră. Băi, cât? Negociem, hai scoateți bani, haide. Care crezi? Haide, căutați! 15 lei? 15 lei! Să zăbăciune asta! Da, și asta Ranică! Da, banică, da. Atunci pe urâtă 10. Da, hai, mai dați 20, hai 30, hai, băgați acolo. 5. Hai. Ultima strigare, 5 lei! 10 lei! 10 pe urâtă! Măi, urâtă! Mă uit în ochii ei, dar e urâtă! Vă vezi? Vreți să nu-ți scoți ochii? Ca lumea în jos, cotați. Hai, mă, dați bani și hai, căutați în jos. haide. Nu mai că jos. Mai scoateți ceva! Avem una cu 500. Hai, da! Da, O hai, vreți pe aia 500 de euro? O vreți pe aia? Nu, Avem una cu 500 de euro, vreți pe aia? 5 lei. O luăm pe mică. La mic o luăm! Hai, luați-o pe mică atunci, hai, dați banii. O luăm! Hai, vezi, trebuie să dea bani acum. Nu vrei bani! Unde fugi? Dați-mi eu! Mă! Cât ai zis, amică? 15. Bă, omule, nu 15, că n-am atâta. Ia caut acolo, Dă-i, trebuie să fie portofelul la gros al tău. Adu, mireasă. Adu mireasă aici. Ați pierdut-o! Vină cu amică, că nu vrea să... Nu, dacă nu vedem pe mică, să facem banii dublu. Dacă nu iasă amică, plătiți voi dublu, hai! Dacă avem pe mică, să facem banii dublu. Hai, că nu facem nimic. Amândoi la Hai, cu mireasă, hai. Bă, dar eu cine-le mă să mireasă? Aici, amândoi, hai! Hai, amândoi, hai, uite, vezi? Ne-am luat pe amândoi, vezi? Mai aveți? Mai scoateți ceva. Dar ne trebuie... Trebuie să ne dați până e a noastră. Mai căutați. Haideți. Aveți una? Că nu mai sună. Am mă, vin eu, nu-i pe invers, vin eu la mine. Vin eu la mine. Păi să vedem. Să vedeți? Normal. Păi trebuie să vedem. Păi trebuie să vedem ce plătim. Da. Păi să o vedem. Hai, care? Așa da. Așa da. Da. Așa da. Ne place. De asta ce părere aveți? Foarte frumoasă. Chiar ne place. Acum plătiți mai mult la... Tot atât. Dar cât? Asta e mult mai scumpă. Pe cât poate să fie? Eu am dat pe două și acum una. Și acum una o luăm cu așa. Asta e... Tot la prețul ăla. Hai, mai punem ceva, dar nu mult. Mai pune. Spune tu un preț, ca să știm noi cât dăm. Spune tu ca să scad eu. 3 milioane. 3 milioane. Ia mai bine. 3 milioane nu. Altul. Ultimul preț, 250. De mii. Nu, eu nu vorbesc de mic. Eu nu vorbesc în banii noi. Bă, omule, e scump, mă. La noi la țară e scump, nici la voi la oraș. La pensiune, Păi eu lucru pe mâncare la pensiune, tu crezi că mi-a bani?
Băi, omule. Pe vă dăm prea urâtă înapoi și mă scăzeți eu. Nu merge, lasă banii. Nu vă place? Gata, Mă, ne place, dar... Eu știu. Mire, îți place? Îi place lui Mire, dă-i jumătate de preț și gata, hai. Hai, măi, Mai mai scade face un ceva. preț și... și-o luăm. 200 ultimul preț. Mai Ultimul mult, preț, nu mai gata. scade. Gata. 200. Nu mai știm să scade prețul, nu mai știm să scade. Băgați mâna la... Hai, am lăsat destul. Nu, nu, nu. Caută-te și tu de aia așa să le iei în buzunar 8 cât ai avut. Nu-i mai am, eu bă. Am avut, dar nu mi-am nici aia. Nu, ultimul preț. Vorbești așa, ai 200 ultimul. Nici vă rălălt. Am scoate de și E că mai și în colectă. Ha? Aveți bani, friză. Mă. Ha? Băi, 150. Ultimul preț. 150. 190 ultimul preț. Mă, nu ai atâta și Da, 9 mă, lei, nu. 9 lei. Schimbăm. Nu știu că te-ai schimbat, că și eu am schimbat, dar n-am Hai, bani. dar mă Hai. luați și pe Caută, caută. descrii și pe caiet. Băi, nu știu că te-ai. O lucrăm pe datorii. Faci în Cala Franco. Bani, mireasa acum și bani în an. Nu, Nici așa. nu. Băi, omule, mult mă, 200. Ia caută. Hai, mă, 150. 150, ultimul preț. Gata, ultimul Nu, preț. nu, nu. 200 ultimul preț. Hai, pune 200 că Hai, nu-ți spuneți fac. că aveți bani, Hai, așa. face și un cai. Băi, dacă îi place lui Mire, hai. Hai. Să fie. Să vezi ce vă furăm noi mireasa ca mult plăcini. Uite câți bani am avut, bine că ne-a cerut, dă-i banii. Ia, dă banii ei vinează. Dă-i banii și am luat mireasa.